Bună ziua și bine ați venit la Pariu Fotbal România. Pe acest canal voi împărți cu voi toți părerea mea despre cel mai bun bilet al zilei. Voi încerca să fac câte un episod nou în fiecare zi. Haideți să începem. Aici este oferta Superbetului. Mâine, pe 6/5/2013, nu avem o mare varietate de meciuri, dar să vedem ce putem face. Concordia întâlnește CSMS Iași. Ambele echipe sunt pe locuri retrogradabile, iar Concordia are șanse mult mai mari să se salveze. Cu o victorie, Concordia ar urca pe locul 14 cu 29 de puncte, în spatele celor de la Ceahlăul. Pronosticul meu pentru acest meci este șansă dublă 1x, la o cotă de 1,35. După cum puteți vedea și aici. Ok. Următorul meci pe care aș vrea să vi-l propun este Sunderland vs Stoke. Sunderland încercă să evite retrogradarea, așa că va încerca să marcheze. Chiar dacă Stoke este la 6 locuri distanță, diferența este de doar 3 puncte. Părerea mea este că Stoke se va mulțumi și cu un egal. Pronosticul meu este sub 2,5 goluri, la o cotă de 1,60. Ultimul meci pe care vreau să-l propun este cel dintre Etafe și Sociedad. Etafe încearcă să prindă un loc în Europa League cu 9 puncte în spatele lui Malaga. Pe de altă parte, Sociedad se luptă pentru o calificare în turul preliminar UEFA Champions League. În opinia mea, cred că va fi un meci deschis cu multe goluri și pentru că Sociedad are un bilanț pozitiv în deplasare. Pronosticul meu este victorie Sociedad și peste 2,5 goluri marcate în meci, la o cotă de 2,92. Cota finală este de 6,31, iar cu 25 de lei am putea câștiga 1,5 milion. Vă mulțumesc pentru atenție și nu ezitați să lăsați comentarii, iar eu le voi lua în considerare. Mulțumesc și ne vedem data viitoare. La revedere!